Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Bună dimineața, tot din Dakar. În așteptarea vizei de Coasta de Fildeș o să repar la mașină ce mai e de făcut și vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru sfaturi. Nu sunt foarte priceput la mecanică, am alte calități, am și alte defecte. Sfaturile voastre tot timpul ajută. Pe lângă echipa noastră de suport pe care o avem în România, au venit idei foarte bune de la voi. Cea mai bună a fost să renunț la aceste piciorușe, să nu mai bată în caroserie, pentru că îmi va rupe atât caroseria mașinii cât și tabla se va crăpa probabil în continuare. Să lăsăm din elasticitatea lui, practic nici o altă construcție de acest gen de pe alte mașini nu au sprijin pe cabina din față. Nu știu ce a fost în capul meu. Am vrut cumva să o mai leg aici, să nu stea doar în cele 4 puncte de prindere, dar pot să dau o kingă pe aici. Vreau să tai aceste piciorușe, să cumpăr o bormașină serioasă ca a mea pe acumulator nu face față, să dau aici alte șuruburi, să lipesc cu silicon, să prind masa și mai vreau niște chestii, niște ancore mai bune pentru climă și așa mai departe. Greu de am găsit un magazin de bricolaj și ofertă specială. Chestia asta în Europa nu e sub 102 de euro. Asta a fost 60 de euro. Bosch, la ofertă. Bine, are doar 650 de W, dar cât ne trebuie nouă e ok. Șuruburi, cabluri, bla bla bla, tot ce mi-a mai trebuit. În total 140 de euro, foarte ieftin, zice eu, am ieșit. Îmi trebuie niște corniere. Azi e zi de cumpărături și sperăm să vină și viza. Bonjour, monsieur, ça va? S'il vous plaît, jusqu'à la centre de la ville, j'ai besoin d'un magasin d'accessoires pour la voiture. 3000? 2000. 4? Oh, c'est mieux. 3. Merci. C'est ça, on est là. Ah, c'est bon. Parfait. Exactement. C'est ça. C'est combien? C'est around 15 000. 15 000. 10 000? Non, 15 000. În prima fază o să încerc să bag aici o kingă, să țină, o să renunț la aceste piciorușe. Trebuie totuși o kingă dată prin geam, să țină în caz că se rup cele 4 prinde din spate, să nu pice cabina, știi? Prea multe reparaturi la mașină, însă strică. Strică pentru că nu a pus să vizitez nimic, așa că am luat-o pe Alexandra, ne-am aruncat într-un taxi și plecăm spre cel mai vizitat obiectiv din Dakar. Cel mai vizitat obiectiv din Senegal este Île de la Gorée, insula Gorée, numită și insula sclavilor, care este un total contrast față de ce se întâmplă aici, în acest oraș nebun, cu foarte mulți oameni pe străzi, cu un trafic infernal. Île de la Gorée, deși se află la doar 3 km în largul coastei Senegalului, este o insulă, un paradis tropical, fără mașini, cu case pitorești, cu oameni faini și cu plaje idilice. Este locul ideal pentru o călătorie de o zi. Sau în cazul nostru, de o jumătate de zi. Noi ne gândeam că e ca în Europa. Vii, plătești bilet, duci pe barcă și pleci. Deci e o coadă, asta să vă arătăm. Chestia că se mișcă, cum se mișcă. Ca ochiul mortului. Deci e cald. Cum e mai rău? Căldură uscată la 46 de grade în Sahara sau umedă la 30 de grade aici? 30 uscat. Ah, ok.
Se dă ceva gratis. E bine aici pentru că este un singur mare obiectiv, atât pentru turiști cât și pentru localnici. Iată, stăm deja de 2 ore la coadă, am reușit să intrăm în port. Aici e o sală de așteptare, foarte cald, nici unde n-ai de unde să-ți cumperi o apă. Dar vaporul ăsta nu e încărcat peste capacitatea lui Da, de maximă, așa unde? e? Îl de la Goree este un loc foarte important pentru istoria tristă a lumii. Practic, sclavii care erau aduși până în Dakar din toată Africa de Vest, aici era ultimul loc în care puneau piciorul pe continentul lor și de aici se îmbarcau pe vapoare. Insula este de o importanță strategică deosebită. A aparținut rând pe rând englezilor, olandezilor și apoi francezilor. Perioada cea mai neagră a acestei insule este undeva din anul 1520 și până în 1848, când francezii au abolit sclavia. Vizităm Casa Sclavilor, un loc de tristă amintire, o casă în subsolurile căreia, în diferite celule, erau ținuți sclavii timp de luni întregi până ce erau trimiși cu vaporul către noul continent. Bărbați, femei, copii din aceeași familie erau separați și ținuți în încăperi separate și apoi erau trimiși cu diferite vapoare către Americi. Convertită în muzeu și casă memorială în 1962, Casa Sclavilor rămâne un testament al suferinței și umilinței umane cauzate de comerțul cu sclavi. Sunt beciurile în care erau îngrămădiți sclavi, nu-ți imagina că erau unul într-o cameră, erau zecile. În camera asta din dreapta erau fetele tinere. Asta este ușa pe care sclavii plecau către lumea largă. Era ultimul loc unde puneau piciorul pe continentul african. Se cheamă ușa către nicăieri. Oameni importanți au vizitat acest loc: Nelson Mandela, George W. Bush, Papa Ioan Paul al II-lea sau Barack Obama, cu toții aducând un omagiu pentru cei care au suferit aici. Practic sus locuiau albii, cei bogați, și jos erau încarcerați sclavii. Și un sclav stătea aici cam 3-4 luni până era vândut sau până pleca cu o corabie către lumea nouă. Ce priveliște fain aveau albii care stăteau aici sus, n-aveau nicio treabă, și jos erau aia săracii prinși în celulele lor cu o fantă prin care se vedeau doar câteva din razele soarelui. Astăzi insula este, pe lângă trecutul ei negru, este declarat Patrimoniu UNESCO pentru frumusețea clădirilor. Lumea vine aici să se relaxeze, departe de nebunia orașului. Sunt plaje frumoase, e o atmosferă deosebită, nu sunt mașini, foarte mulți artiști plastici,
vin aici să creeze, să își vândă operele, să le expună. Fanta puțin expirată, e ok. Nu mă opiți, nu? De 2 luni. Iată cât se așteaptă la vapor și coada merge până acolo departe undeva. Pe scurt, am stat 3 ore la coadă să urcăm pe vapor, tot plecat din fața noastră, tot plecat, se împingeau, în fine, a fost o întreagă nebunie. Deci, multă lume spune că nu, magazinele din Africa, uite, nu au prea multe chestii, dar să știi că au cam de toate, tot ce ai nevoie. Asta e... La raionul cu chipsuri, dar... Sunt niște magazine mai de fițe, unde suntem acum în hipermarket cu prețuri mai europene, foarte rare. Și găsești și magazine micuțe, dar... Să găsești tot ce vrei. Creme de corp, uite aici, creme de corp, uite tot ce vrei. Paste de dinți, inclusiv Sensodyne, deci... Dar trebuie să caut aceste hipermarketuri. Sunt câteva oșanuri. Acum avem la frigidere, au carne tot felul. Și aici brânzeturi și nu știu ce. Foarte tare arată. Congelatoare. Și Adi care... Dar vezi că, deși e țară musulmană, au chestii de porc. Adică ei sunt amestecați, sunt și creștini, uite, vezi? E clar de porc. Ok. Au produse multe și bune. Uite, somon. Tot felul de... Au foarte multe produse de la President. Dar și prețurile spre măsură. 4.750 și €1 e 650. Capitolul legume, fructe nu stau foarte rău, dar preferăm să cumpărăm din piață, așa-i? Da, e mai tradițional. Păi da, aici știu că au alcool, nu glumesc, 8,9, 7,5. Uite, Heineken. În Mauritania trebuia să-ți iei acolo, era numai bere fără alcool. Din dreapta ta, prietenul meu, taurul roșu. Cum a văd bere cu 12% alcool? Sau oare o fi ca și în Coreea? Că și acolo zicea că are berea 30% alcool și nu știu dacă avea 0,3. Deci îmi place că cât costă o doză de Red Bull, de curiozitate? 1150. Sub 2 euro, 1,80 euro. Scop, da. Schweppes-ul ăsta e 3,50. 50 de cenți, ăla e mai ok, probabil se face aici. Lipton, Imbir și miere. Alea-s drăguțe pe care le-am luat azi dimineață, uite. Alea transparente, sunt și ieftine, mi-au plăcut. Nu știu cum am reușit să parchez aseară mașina aici, fără să ating cocotierul ăsta. Și sunt cocotier, vedeți, au nuci de cocos acolo. Foarte tare. Poate un pic o nucă de cocos pe mașină. Boing. Am întrebat de un mecanic unde pot să-mi tai cu flexul
piciorușele astea nenorocite pe care bale sudăm, bale tăiem, dar o să le iau cu mine, în caz că mă răzgândesc, le sudez la loc. Că am încercat cu fierăstrăul de mână și nicio șansă. Și eu un magazin de electrocasnice aici lângă și am găsit și un frigider micuț de bar și am vorbit cu electricienii și se pare că e ok, chiar dacă nu e pe 12 volți, pe 220, aici pe 12 volți au numai lăzi din astea fără compresor. Acum se taie chestiile alea de pe acoperiș. Are și flex, dar vrea mai bine cu mâna. Între timp a sosit și aparatul de aer condiționat portabil pe care l-am comandat de pe internet. Deci cumpărăturile online funcționează foarte bine chiar și în Africa. Și dacă celălalt frigider ne-a părăsit, nu e nicio problemă. A venit alt frigider. Da, aici am foarte multă Coca-Cola rece. Bine, acum n-am, dar voi avea Coca-Cola rece și mâncare care nu se strică și un frigider care nu cade pentru că e foarte mic și mai e loc și de aer condiționat pe el. Și e mai bun decât cel cu 300 de euro, nu? Costă doar jumate, dar de 2 ori mai bun. Când are, acum serios, când are congelator și sperăm adică că dacă celălalt ne-a ținut o săptămână, o să ne țină 2, nu? Sau cum? Sau 3 zile jumate, nu? Doar 97.500 de franci vest-africani. Super ofertă. Aerul condiționat are loc pe el, numai când e deschis acoperișul. Pentru că tot mai trebuie să stăm o zi aici, după această viză, o să fac ceva deosebit. Dakar este unul dintre cele mai bune locuri din lume pentru a face surf. A fost pus practic pe harta surfingului mondial, a fost pus pe harta surfingului mondial de filmul Endless Summer din anul 1966, care a fost filmat aici, pe această insuliță care se vede în larg, insulița Ngor. Și exact cu școala de surf de acolo am vorbit și eu, ca să încerc astăzi pentru prima oară un sport nou. Dacă pe zăpadă mă descurc cu placa, probabil că și pe valuri nu o să mor. Ceea ce vedeți aici este o școală. This is Shabbat. I'm your you. teacher for today. Hi, I'm Adrian. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Abu. Abu? Yeah, Okay. nice. Apropo de chestia asta, nu știu dacă știți, camera de filmat GoPro Hero cu care filmez acum a fost inventată de către un surfer în anul 2002 pentru că nu găsea o cameră cu care să-și facă poze în timp ce făcea surf în Australia și a primit niște bani de la părinți, s-a apucat și a vândut tot felul de brățări făcute din scoici în propria lui dubă până a strâns banii necesari să pună la
pe picioare o companie pe care a numit-o GoPro, adică vrem să fim pro, vrem să fim surfer profesioniști și vrem să arătăm cu aceste camere micuțe ca niște eroi din perspectivă de jos, să fim mari și impunători și de aceea camera se cheamă și acum GoPro Hero. Paddle, your ankles, your chest, and your breast. Then hop, you can hop, hop. And see you will fall. Just try to be like a little bit bent down, oh, like this, you see me? Yeah? Yeah, a little bit down, then your arms should be like this. Okay, and the feet like this, Yeah, the feet like this, because everything should be straight. Okay, I think it's better this position for me. I know it's your first time, just try to get down. Okay. You understand? Try to just have your pose. This is the right pose. Pick up. Some people just like, in honor of them, you do like this. You do like this. But my own advice is just like this. I know, you know. So this was Abu from Negor Surf Camp, my first lesson. How was I? How did I? You do good, you know, because it's your first time and you try to hook up, and I love it. And Okay. you continue to do the best. Try again and you will do the best. I hope. Dacă veniți în Senegal, Negor Surf Camp este locul unde trebuie să învățați să vă dați cu placa de surf. Au instructori care vorbesc limba engleză, sunt extrem de drăguți și cu siguranță se vor ocupa bine de voi. Africa este mereu imprevizibilă. Au zis că ne dau maxim 48 de ore viza, în 48 de ore ne-am trezit că e vineri după masă și nu ne-au sunat. Scuză-mă, 48 de ore africane. Da, între timp e weekend, sâmbătă, duminică nu lucrează și luni e sărbătoare națională. Deci mai stăm o săptămână. Mai stăm nu știu câte zile în Dakar și astăzi mergem să vizităm puțin ceva, pentru că nu e așa. Trebuie să vedem și noi și voi câte ceva din frumusețile celui mai vestic oraș al Africii continentale. Cu cei 49 de metri înălțime ai săi, Monumentul Independenței africane este cea mai înaltă statuie din Africa și, ca fapt divers, este chiar mai înaltă decât Statuia Libertății din New York. Interesant e că aceste două dealuri din Dakar, pe unul fiind această statuie și pe celălalt un far vechi din 1884, se cheamă efectiv mamels, adică, cum e termenul elegant în română? Nu știu, Piept. 89, 60, Sâni, sunt cei doi sâni din Dakar și pe unul dintre aceștia urcăm acum. ...95, 96, 97, 199. Cred că a ratat una. 200, cred că.
Hai să spun care e cel mai tare lucru legat de monumentul acesta. Nu că e cel mai înalt din Africa, construit în 2010 de un arhitect senegalez. Compania care a construit monumentul, știi din ce țară e și nu să ghicești? Din Coreea de Nord. Foarte tare, foarte tare. Dar cum au ajuns aici? Ziceau ăștia Senegal, Coreea de Nord, țac, țac. Este portul popular din Burkina Faso. Din păcate, aș fi vrut foarte mult să vizitez Burkina Faso, fosta Volta Superioară, dar la ora actuală este în totalitate distrusă de jihadiști, doar în capitală se poate sta. În costum frumos, mă întreb ce fel de dansuri populare au ăștia, trebuie să fie foarte interesant. Și de unde e pătura aia? Din Kenya, Masai. Avem niște vloguri foarte tari din Kenya, vă puteți uita pe canal. Foarte interesant că Dakarul este situat pe o peninsulă imensă, insula Cabului Verde, și toată este construită toată această peninsulă. Îți trebuie peste jumătate de oră să ajungi din nordul orașului în sudul orașului și ești înconjurat pe 3 părți de plaje, de apă. C'est combien? Italiano ou espagnol? Non, Roumanie. Ah, Roumanie, regardez. Vous venez ici en vacances? Oui, oui. Choisir combien de pièces vous voulez? C'est combien un magnet? Un magnet, je vous prends combien de pièces? Vous voulez combien? Ça dépend du prix. Cât e unul? C'est combien un? C'est combien? On fait 3500. 3500. Am ales tot un restaurant de pe TripAdvisor pentru că vreau să mănânc mâncare tradițională și nu este unul de fițe, ci din potrivă este unul unde mănâncă localnicii. Alexandra nu e entuziasmată, deocamdată nu-l vedem. Foarte aglomerat, deci înseamnă că e mâncare bună. Înseamnă că e proaspăt. Aici mănâncă localnicii, nu e turistic. Mâncarea tradițională senegaleză este cebugen. Este un pește prăjit pe un pat de orez făcut cu tot felul de condimente și cu pătrunjel, de o culoare brună. Acest orez nu ți-inspiră deloc încredere, dar este absolut delicios. Cel puțin așa se spune. Nu mă dau un vânt după carne, dar o să gust chestia asta pentru că sunt foarte, foarte curios. S'il vous plaît, je prends le cebugen avec baguette sans sel. Ma femme a le cassoulet aux légumes, riz blanc. Mi s-a adus și o farfurioară, un asiet cu ceva aperitiv, maioneză, salată, nu e senzațional, sper că este sosul lor tradițional. Yassa, am cerut la masă și cel de-al doilea preparat național după cebugen este carnea cu sos yassa, un sos din ceapă, lămâie, usturoi, extrem de condimentat. Legumele, Alexandre, ce este cu fasole, da? Hai să vă așa. Tata! Oh, ce fain! Pește fără oase. Este un orez condimentat, pește prăjit, legume. Alexandra se luptă și ea cu orez. Fața mea cred că spune tot. Mai țin minte supa aia din Algeria. Și legumele astea sunt la fel de gustoase.
cartofi sau ce? Da. Așteptam să fie... Uite asta de care îți spuneam, care se găsește, arată. Ce plantă e asta? Am văzut-o și în magazin. Aia mi-e mai multă mult din asta. E bună? Nu iute. Nu iute. Are gustul ăla african de... Nu știu cum să zic, puțin... miroasă așa. Asta iute. Ceapa aia. Ceapă călită. Și aici am peștele. Peștele e superb. Orezul are puțin cam o aromă dubioasă, așa de... Cum să mă exprim eu? Brânză mucegăită? E ok. Asta e spanac sau salată. Asta e varză. Asta e cartofi. Limetă. Vânătă. Limeta e crudă sau e... Ce anume? Limeta e crudă, da. Și pește. V-am mai spus de pește. Super. Ținând cont de faptul că Senegalul este una dintre cele mai mari țări exportatoare de arahide, nici nu e de mirare că al treilea preparat național este pe bază de unt de arahide, un fel de curry numit mafe, un sos pe bază de unt de arahide, care se servește cu diferite feluri de carne. Sunt prea plin ca să-l gust astăzi, dar sper ca zilele viitoare să revin cu acest mafe. C'était 15.000. Oui, 15.000. c'est 11.200. Ça, c'est... Ah, 11.200. Ok. De care vrei să mă? Salam alaikum. Cât? Unul de bun și două de mâncat. S'il te plaît, un pour boire et deux pour manger. C'est possible? În funcție de mărime, o nucă de cocos e undeva între 70 de eurocenți și 1,20 euro. Poți să cerci să bei și să mănânci sau doar să mănânci. Da? Sănătate cu paiul. Mai bun decât restaurantul la care am fost. Foarte agitată marea când e așa, știi? Dar toată așteptarea se face uitată în momentul în care simți gustul dulce al victoriei. Coasta de Fildeș. Ce mândru ești! Da. Bine, ne mai trebuie încă o derogare de la ambasador ca să intrăm, că e granița închisă, sperăm să o luăm din Guinea. Viza de Guinea e făcută online, sper să fie valabilă, dar ideea este că plecăm. Mai vrem să vizităm în schimb ceva foarte frumos în Senegal, ideea este că în sfârșit plecăm din Dakar și ne luăm rămas bun aici de la acest vlog. Cu mulțumiri pentru toată susținerea, pentru toată dragostea pe care ne-o arătați, mulțumim pentru donațiile voastre, mulțumim sponsorilor noștri. Ne vedem tot la 3 zile într-un vlog nou și tot la o săptămână într-un live. Femeia are întotdeauna ultimul cuvânt. Eu sunt tristă că plecăm așa ciudat mie, că de fiecare dată, nu știu, dacă stau numai o zi într-un loc e ok, dacă stau mai multe mă atașez. Ne vedem.